Bine ați venit la un eveniment foarte important, foarte rar întâlnit, care va avea loc pe 23 spre 24 septembrie 2023. Înainte de a începe acest videoclip, țin să anunț că YouTube va aduce, poate într-un termen scurt sau poate chiar mai mult, pentru că ei deja au cerut din martie, să putem atașa audio în diferite limbi, așa cum sunt și subtitrările. De aceea, voi încerca în măsura în care se poate să vă explic în termeni subînțeleși că informația și electronica avansează cu o viteză extraordinară și că, de fapt, scopul aplicației Google și prin YouTube este de a putea traduce tot ceea ce de fapt se dă ca informație. Deci, prima rugăminte pe care o am este să vizionați acest videoclip până la sfârșit. Vor fi date informații importante, discrete. Sper să nu ducă la terminarea acestui canal, chiar dacă nu am nimic de câștigat de pe acest canal, ci pur și simplu să vă dau informația și să fiți aici. Și sper ca Dumnezeu să ne păzească, să nu mi-l închidă, să mă mai pot da aceste informații. Și haideți să începem, de fapt, ceea ce doresc să vă spun. Posibil ca până la sfârșitul acestei informații să pot să vă arăt ceea ce ar putea cum ați putea să vedeți noutățile private și cum ați putea să vă păziți de JJ-ul subînțeles de care vorbeam mai înainte. Nu voi putea comenta foarte mult pentru că se traduce totul, dar sper ca pentru unii să fie subînțeles și să încercați pe cât posibil să vă păziți viața privată dacă mai există. Și începem cu această dată. Mai întâi de toate avem 23/9. 2023 este 7, numărul nodului sud, Ketu, karma din trecut. 23/9 se reduce la numărul 5. 2 cu 3 cu 9, 14, 1 cu 4, 5. Și atunci înseamnă că avem de-a face cu Mercur și Ketu. După care se reduc din nou la 21, adică numărul 3, Jupiter. Au o informație extraordinară aici. În plus, în ziua respectivă, veți vedea cursorul de aici, nodurile Rahu se află în Berbec, Ketu se află în Balanță. Marte va fi în Fecioară. Cine este Fecioara? Astrologic îi spunem aici o poziție 6 cu 8. 6 cu 8 dacă Fecioara era în poziția respectivă, dar având în vedere că este și ascendent, are o putere extraordinar de mare pe care trebuie să o punem într-un echilibru cu negativul și pozitivul, să-i zicem un yin-yang. Deci, astrologic este un punct de întâlnire a titanilor. Poziția 6 cu 8 în astrologia vedică. O clarificare subtilă, puteți viziona videoclipul cu diferența dintre astrologia western, care are diferență de astrologia vedică de 23 de grade, plus astrologia vedică este de fapt poziția actuală a planetelor la momentul prezent, NASA, și nu estimat ca în cea western. Aveți videoclipul în descriere. Surpriză, sincronicitate, pe acel videoclip este explicat și construcția casei albe pe ascendent Fecioară. Ironic.
într-un moment în care Marte este în Fecioară. Deci, posibil să avem de-a face cu evenimente stranii în America. Ce înseamnă combinația 6-8? Cei care știu puțin astrologie, 6 sunt dușmani, credite, îmbolnăviri și 8 accidente, moarte, secrete. Putem asista la revelații conspirative, răsturnări de situație, dezvăluiri de corupție din diferite colțuri ale lumii. Nimic nou, îmi veți spune. Dacă ni se pregătește o pandemie teatrală și o licoare nouă tămăduitoare, vă rog să nu vă fie teamă pentru că vom supraviețui. În același timp, natura le va distrage atenția, dar atenție, va semăna cu deschiderea porților iadului. Nu vă înfricoșez, dar așteptați-vă la furtuni cu vârtejuri stil tornade, cu multă lumină, trăsnete, pentru că e în conjuncție cu soarele. Este ca și cum ni se pregătește meniul catastrofelor. Plus, oamenii și-au pierdut încrederea în guverne și de aceea nimeni nu va mai fi surprins chiar dacă ni se spune că de fapt conviețuim sau coexistăm cu extraterestri. Vom trece prin botezul focului pentru a ajunge la adevăr. În acest proces, poziția a 8-a va aduce moarte, la propriu și figurat. Posibil să fie explozii de aer, gaz, pentru că Rahu este în Berbec, Berbec este foc, și Ketu, axa cealaltă, este aer. Revelații diabolice în privința copiilor. De ce? Mercur reprezintă prințul. Copiii noștri sunt prinți, prințese. Ce ne ajută? Numărul redus la 3, Jupiter. Jupiter este carca, planeta copiilor în orice hartă. În momentul în care se va scoate la suprafață un plan diabolic special pentru copii, umanitatea se va ridica cu o putere imensă. Aici destinul își va pune amprenta la nivel individual, dar și mondial. Deci, de la schimbări bruște în natură, chiar tsunami, până la înnecarea la propriu și figurat cu o îndoctrinare a controlului, veți realiza că totul este o energie între bine și rău. Suntem suflete divine și avem o putere supranaturală divină. Nu contează ce religie adept ești. Contează să fii moral, etic și să te trezești, ultimul apel de trezire spirituală. Individual avem posibilitatea de a străluci în energie pozitivă. Totalul nostru, ca indivizi, va disipa tot întunericul. Întotdeauna trebuie să existe un echilibru. Dar nu uitați că nimeni nu va veni să ne ajute, chiar și extraterestri, în ghilimele, dacă veți vedea. Suntem atât de familiarizați încât nimic nu ne mai surprinde. Motivația spirituală ne călește, ne face să creștem în vibrație. Posibil pentru unii dintre voi să aveți vise bizare și spre surprinderea voastră chiar să se întâmple în realitate. Strămoșii noștri, cu care avem legături bine definite, familia, protectorii, vor fi prezenți. Atunci când există un punct Gandata, întâlnirea karmică dintre apă și foc, veți remarca prezența inexplicabilă a ceva în jurul vostru. În acea zi nu călătoriți, nu închideți nimic important. Șanse de o întoarcere de situație, dezvăluiri, șoc vor fi la cote înalte. Dacă nu îmi vor închide canalul pentru ceea ce încerc să vă spun, va fi un miracol. Dar îmi asum acest risc, este puțin din ceea ce ei doresc. Se încearcă să se aplice pe canale această
atașare audio cu traducere. Nu vă minunați că e pentru a câștiga ceva de la ei în prezent. V-am spus, nu este nimic pentru mine, dar de fapt este încercarea de a vedea conținutul fiecăruia și de a fi depistat printr-un vocabular echilibrat. Cu alte cuvinte, pregătiți-vă sufletește pentru tot. Cei care doresc linkuri care îi vor ajuta să vadă adevărul, îi invit pe descriere. Pe un link veți căuta toate noutățile posibile. Este un fel de barieră în fața altor atacuri de la JJ, ca să nu-i mai spunem altfel, pentru că audio este tradus de acolo. Iar dacă doriți să deschideți de fapt acel link cu noutăți adevărate, este bine să-l deschideți pe aplicația Rățuștii, care o aveți în descriere. V-am spus, încerc să comunic pe cât posibil în avantajul vostru. De ce? Pentru că aplicația Rățuștii nu lasă urme. Și veți depista și veți realiza că, de fapt, atacurile de la JJ vor fi o listă întreagă cu unde vă aflați, ce faceți și care este prezența voastră exact în momentul respectiv. Deci dacă doriți să vedeți ceva nefabricat și fără urme, folosiți ceea ce vă dau. Veți asista după setările de protecție la atacuri imense. Dar dacă unele aplicații nu vor merge, le puteți deschide pe un termen puțin, dar este bine să nu le folosiți. Sper să ajute pe toată lumea și să cred că nu va fi atacat virtual acest canal. Eu vă mulțumesc că sunteți alături de mine, să sperăm că ne vom reauzi. Eu zic că Dumnezeu e mare și grădina Lui e mare și poate îi distrage pe unii de a ne pierde urma. Doamne ajută, vă iubesc și voi continua să vă informez astrologic și vă rog pentru ultima oară să vă deschideți inima către iubire, către spiritualitate, către rugăciune, indiferent de ce adept sunteți. Vă va ajuta enorm. Numai bine și sper să ne reauzim. Vă mulțumesc din tot sufletul.